Face the camera. Let's get acquainted. Hello there. Design. Let's get acquainted. And... Not yet. I'll tell you... Măi, la acțiune, mă, am făcut de 7 ori până acum și voi plecați la motor. Ok, can we shoot? Ok, și roll. Open the water. Action! Acțiune! It's him! Repede, hai! This is a journey into sound. A journey Okay. which along the way will bring to you new color, new dimension, new value, and a new experience. Stereophonic sound. In all the others, he talks to the camera because he doesn't talk to anybody else. In this one, he talks to a policeman. It's pretty weird to talk to the camera than to the policeman, you know? And... Action! Action! Cut! Stop! Alfers vrea să știe care este plăcerea ta simplă. Un grătar cu prietenii, domnule. Ce mare șmecherie. Niște lemne, niște cărbuni, puțină benzină. Alfers, plăcerile simple ar trebui să rămână simple. Okay, guys. Thank you very much. We have it. Bun, hai. Am terminat locația asta. Strângem, mergem la lac. Mergem la lac, la povestea cu pescuitul.